Bun găsit, o situație inedită în dosarul care a șocat nu doar România, ci întreaga lume. Ștefan Godei și alți 11 suspecți din acest dosar nu vor afla doar dacă rămân cu măsurile preventive stabilite de Tribunalul București în urmă cu mai bine de 3 săptămâni, ci și dacă acest mandat va fi prelungit, întrucât ei au termen și la Curtea de Apel București. Asta deoarece judecătorii de la Tribunalul București au motivat târziu din cauza protestelor la care au achiesat judecătorii motivarea prin care Ștefan Godei și fratele său Daniel Godei au fost arestați preventiv, dar și motivările celorlalte măsuri preventive luate în acest dosar, astfel că termenul s-a dat la mai bine de 3 săptămâni, mai exact astăzi la Curtea de Apel București. Cel mai probabil în cursul acestei după amiez vom afla și un verdict definitiv în ceea ce privește măsura preventivă, iar ulterior vom afla și dacă mandatele vor fi prelungite. Între timp însă procurorii DICOT continuă perchezițiile informatice în acest dosar, verificând sute de calculatoare, telefoane mobile și de asemenea fac audieri pentru a vedea dacă sunt și alte persoane implicate în acest teribil caz.